prieteni! Astăzi să ne jucăm Stella Brainrot. Așa. O să mergem să punem telefonul așa. Se vede? Se vede bine? Eu cred că se vede. Eu așa las, pentru că din păcate nu pot să pun altcumva telefonul până o să fac cont de YouTube și pe calculator. Pentru că eu acum mi-am... Așa, stați. Am dat upgrade. Am dat... Bă, deci eu n-am server privat, asta e problema. Stați, vedeți acum? Vedeți bine atunci, o să-mi pun așa telefonul. Așa. O să mă pun puțin pe pauză ca să intru pe serverul privat al prietenului meu. Ok, gata. Am intrat. Se vede, nu? Se vede, ok. Haideți să vină... Deci vreau să dau al treilea rebirth pentru că am... aici am bază, stați, mereu sar. Am în bază doar 2 locuri. Și, bă, așa, aș putea să fac așa. Nu o să mai blochez baza. Chef, Crabracadabra, Glorblow, Fruit, ce boi ăsta. Eu nici le știu pentru că eu nu m-am jucat până acum asta la Brainrot. Când am descoperit și eu cât de tare. Până acum nu m-am jucat. M-am gândit așa ca să facem o serie cu Stella Brainrot. Și după cum ați văzut, m-am făcut, m-am transformat în Nana. Deci m-am făcut un fan pentru Nana. Pentru că în ultimul timp am uitat foarte mult la Nana și îmi place foarte mult. De fapt o cheamă Ana. Cred că toată lumea știe. Că așa aici e... Psych? Nu mai știu! Nu mai știu cum îi cheamă. Ok. Mâine m-am adus pe 99 de zile să intru cu voi. Pe 99 de zile. Și o să ne facem update-ul. Se vede? Se vede perfect, mă. Așa. Nu se vede chiar tot ecranul, dar e bine cât se vede. Așa. Bandito Bobrito? Glorba Frutidillo. Bă, dar numai brainoturile ăștia îmi dă. Stați puțin că vine mama. Ok. A venit mama ca să ia ceva. Și acum, ca să-mi ia scociul. Și aveam nevoie de scoci. Și acum am pus o cutie care nu se vede ecranul meu. Am de la telefon. Se vede bine? Ia să vedem. Mă văd bine? Aha, mă văd, ok. Perfect! O să mă duc să strâng o grămadă de bani de la Team Cheesy. Nu mai știu să mai vorbesc. Uite, Team Cheese. Hai. Bag. Ok. Prima oară pe calculator. Ultima oară când am postat un vlog, cei care apucă să-l vadă pentru că am șters ca proasta. Am postat un vlog cu 99 de zile înainte de a șterge vlogul ăla. Atunci mă jucam pe telefon și puteam, dar trebuie să îmi bag contul de YouTube și pe calculator. Și trebuie să mi se like mobile. Ai, dat-o! Cât costă asta? Troppa tripa. Hai. Baby, come.
Starea asta. Po. Spinina Bombardino. Spinina Bombardino. Nu vreau să... Și-ți voi să imit. Bombardiro crocodilo. Bagă. Să băgăm la bani la greu. Deci, prietenul meu mi l-a dat pe pot hotspot, îl știți, ăla raru. Și ghiciți ce? Oh, ce capra cătrabăra? You need... Nu se poate așa ceva. Și l-aveam. Te rog, eu nu pleca acum, am bani sui. Nu, gata, s-a dus. Păi și n-am și eu aici nimic. Glorbro frutillo. Nu mai zic. Deci, pisica mea e aici cu mine. Bandito Borobrito? Eu stau aici așa. Mama aș face live la 10, doar că nu să nu râde de mine. Eu încă dorm cu mama, da? Pentru că trebuie să ne cumpărăm, să-i cumpărăm și lui mami un televizor ca să punem camera de la stradă. Să o lăsăm pe mami în camera de la stradă. Dar acolo avem un televizor, dar n-are Netflix și YouTube de la. Știți, trebuie să-i luăm un nou și îl punem la acolo și gata. Pe azi doar și o singură școală, zice să fac vlog și să fac vlog cu update-ul ăsta, petrecerea de pe Stella Breno. Nu mai pot să mai vorbesc, what the fuck. Nu mai pot să mai vorbesc. Atâta. Nu mai vin odată. Câte minute am? 7 minute. Wow! Serios? Oh my god! Na. Mă duc să strâng de la ce am bani. Dar sunt prea săracă. Sunt prea săracă aici. Mamă, nu mai văd nimic. Ok, să mai lăsăm să se strângă. Doamne. Hai cu ăsta. Gangster Futera. Nu mai taci, te rog, eu nu mai zic cuvântul ăla. Te roagă, Maria. Deci am văzut o vlogheriță, Maria Nectaria, care o cheamă ca pe mine și de acum am inspirat să fac un vlog cu Stella Brenrod. Și, mamă, deci vă rog eu să strângem măcar 50 de abonați ca să facem un live. Vreau să fac live. What? Bleh. De ce stă așa? Hai pe la 43. Hai pe la 43. Așa. Troppa trippa. Băgăm aici la greu. Spinina Bombardino. Spitla. Trulimero Trulicina. Mă, mie îmi place mai mult de ăsta care vine acum. Nu vreau să zic brand-urile, că unele înseamnă prostii. Bine o să zic Trulimero Trulicina, îmi place mult, da? Și o să iau o grămadă de bani de la ea. Hotspot. Ia să vedem câți bani îmi trebuie ca să fac asta. 35 de milioane. Și am doar 31. Ca... Aoleu, ce proastă sunt! Nu, bagă. Vino ca!
Fuai, și era rar. Bambini crostini. Bambini crostini. Am zis că nu mai zic, Mai am 8. Cred că o să închidem jocul și o să mergem pe 99 in the Forest. Că mai am foarte... Era ăla care făcea o grămadă pe secundă. Ok, lasă că după aia îl cumpăr eu. Oh, nu pot să cred. Da. De parcă îmi și ajungeau banii. Oh. Nu. Asta e bun. Numai 13-15 pe secundă, serios? Trebuie și mie 1.000.000, ceva pe acolo. Da, 3. Pua, ce proastă sunt. Și am dat și o grămadă de bani pe ele. Ce să zic, asta e. Mă, ce bine merge. Ia. Mă sperii. What? Mă sperii de ceasul ăsta de aici. Mamă, câți bani am. Am banii de mă enervează. Mai am doar un spațiu liber aici jos. Ok. Oh, bun. Bananita non finita. Bun, rău. Trebuie să iau preroturi care fac peste 100 pe secundă. Peste 100 de bani pe secundă. Am banii de mă enervează. PR, blocai baza. Ia să vedem. Doar atâta! Mamă, că o să-mi ia să fac asta. Da, mai lăsăm să se umple. Ăsta. Oi, bombito bandito. Da, perfect. Bă. E bun. Berry, bicus, dicus, bombicus. Bă, nesănțutule, nu mai înjura. Avocadini. Să vei că fac aici din prima. Deci până nu fac primul ribăr, nu închid vlogul ăsta. Bine, așa cred eu. Da? Deci... Ioi, uite. Uite arăta! Ui, bombito bandito. Lăsăm să se încarce și ăștia de sus. Și acum mergem la ăștia de jos. La copiii mei, amici. Cred că i-aș lăsa o zi întreagă în realitate. Poate să facă milioane peste milioane. Gata. Mergem acum și sus. Mai strângem o țără. Deja am 276, 21 de... În fine. Nobini pizzanini. Boneca ambalabo. Nu, am zis că nu. Ceva o să le zic, da? O să le zic. Ăla? Da. Ce proastă sunt! Nu! Bă. Oh my god! Nu că pe ăsta le iau. Pe ăsta le iau cu siguranță că îți fac o grămadă de bani. Da.
Sunt proastă rău. Sunt foarte proastă. Am 2 de tipi, tropi, tropa, tripa. Nu vreau. Bun, l-am vândut. Bă, și era șeful. Balerina Capucina! Ma. Bagă. Ballerina cappuccino. Mama! Bă! Nu pot să cred așa ceva! Am luat pe Balerina Capucina. Face 500 pe secundă! Wow! Trulimelo, trulicinalam. Cararam, bararam, trararam. Bag la greu. Să bag, să... ce zic aici? Să strâng banii, să strâng banii, ca să-mi iau și un cef abracadabra. Ce zic aici? Petrolul meu atunci nu o să-l vând. Și în plus ăsta o să-l sell pentru că nu dă prea mulți bani. Mai dă vreun... ce să zic? Doamne, hai că vreau să dau primul report. Tralalita tralala. What? Stai că nu pot să nimic. Nu, trebuie mult. Pipi kiwi. Da, o să stau până mi pică și mie. Ce să fac? Asta e. Hai că au nebunit ăștia. Bă, dar nu mai vine odată. Așa, o să mă duc înapoi la baza mea ca să strâng din ce am eu aici. Mam, banii, bă. Nu că mă laud, am prea mult. Dar ce, numai acolo, băiatul meu? Numai acolo? Uite banii cum vin, uite. Scuzați-mă, mă apucară nebunile. Vine vreun șef? Șef. Mama, câți bani am? Nice. Și de aici, și de... Am făcut deja peste milioane. Bun. Ce fac eu aici? Mă bubui. Da, 35 de milioane trebuie să fac. Ce să zic, asta e. O luai puțin pe moldovenește, dar eu nu sunt moldoveancă. Garam mararam. Aca bum. Ce pot să-mi ajut de aici? Laser can. Gift player. Hai, serios. Bă, dar vreau și să-mi cumpăr ceva. Cum, doamne, cumpăr? Că eu nu sunt fan în jocul ăsta. Serios. Unii o să ziceți că sunt nebună, că nu mai m-am jucat, că de asta. Dar mie, în prima oară, nu mi-a plăcut. Bună. Salut! Era bunicul meu. Mă duc să-mi fiu repede pentru că s-ar putea să-și gregească muța mea. Și să iese la peruși, pentru că am și peruși și mâțe în casă. Eu sunt obiște să zic mâță. Nu știu de ce. Păi și la ăsta, reboard. Cât îmi trebuie la Glorbo Fruit
frutodrilo. Glorbo frutodrilo. Dar nu mai pică și mie Mateo! Așa cheamă pe prietenul meu. Ia, what? Burbaloli, lori, tum, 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 sau... Scuzați-mă, nu pot să zic bine brain rot-urile, pentru că unele nici nu le știu și unele sunt imposibile de zis. Tum, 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 zahor, ta, zahor. Salamino, penguino. Au! Dai! Se pare că nu o să fac bandito. Și ceva, poate vine vreun chef abracadabra. Cum? Chef abracadabra. Nu știu cum se zice. Până atunci mă duc să strâng banii. Da, ce? Ai, bă, că vreau să fac măcar 2 milioane! Dar nu că o să las până mâine. Mâine, după ce vin de la engleză, o să fac eu un vlog cu Stila Brainrot. Și poate... Na. Iar mi-am blocat. Doamne, că îmi ziceam aici ceva. Hai. Am 2000, în sfârșit. Bine, prieteni, hai că o să ieșim de pe Stila Brainrot. O să ne lăsăm aici Brainrot țirilele frumos aici. Brainrot-urile frumos. O să ieșim și o să ne jucăm. Ce să ne jucăm? Uite, așa scrie Brazilian Spider. Și la 99 scrie Grandma's Favorite Games. O să ne jucăm Dress to Impress din nou ca să vedem. Hai să ne jucăm Dress to Impress. De când nu ne-am mai jucat. Eu nu m-am mai jucat. Dar voi cred că m-ați mai jucat. Ce dor mi-era de sunetul ăsta. Bine, am făcut și un short cu ăsta. Opa! Mai avem 3 minute? Ok, bandito. Oh, am uitat. O să sărim peste runda asta. Bun. O să mă pun pe pauză ca să mă duc să la telefonul mamei, că eu fără traducere nu pot, că eu nu știu engleză. Deci, revin imediat. Am revenit cu telefonul lui mama. Stați. Ale rău până aici. Da. Ce înseamnă drenched din litter? Nu știu engleză, m-am zis! Hai să căutăm până atunci. Din păcate nu pot să mă arăt. O să mai fac, uitați teme drenched din litter. Ok. Și eu nu știu cum să-mi instalez Mobizen pe calculator. Bine, știu cum să instalez Mobizen pe calculator dar nu știu cum să-mi bag contul de YouTube. Trebuie să zic lui tati. La taică mi-o zic tati. Tati. Ia. Drânge. Stai. Așa de curioasă să văd. What?
un bibat în sclipici. Da. Păcate n-am făcut asta. Și din păcate o să fiu pe podium. Ia să vedem cum s-au îmbrăcat persoanele. Asta nu s-a îmbrăcat, nici asta. Vai de steaua lor, dar ce să zic de mine, că eu încă sunt gri. Hai, scuzați-mă, nu vă spărați pe mine, vă rog. Ce pes? Hai, bă, lasă-mă. What? Nu mă lasă! Mi s-a băuit jocul ăsta. Bă! Tare rău, da. Da. Nu știu eu să fac. Da. Ok, frumos. Nu prea respectat tema. Genul ăsta pentru mine este urât ca... E urât cu spume și nici n-a respectat tema. A doua este... E frumos, dar tot e frumușel, dar tot n-a respectat tema. 3 steluțe. E frumos rău, dar n-a respectat tema. 4 stele. E frumușel, dar a respectat tema, deci, da? Și 5 stele. E frumos rău și a respectat și tema. Așa. Ce-o eu cu pijamalii? Hai, dă-te cu capul de masă, ce proastă sunt. Bă, nu-mi place. E urât. Urâțel. O să-i spui rămânța mea în Georgeus. Ce mereu, nu știu. Nu prea-mi place. Nu prea-mi place. Bă, așa sunt eu. Cred că o să fac doar o de o jumătate. Deci o să fac doar 3 runde atâta. Cu mine, în genul în ele. Pentru că nu vreau să fac un videoclip de 40 de minute. Și eu am 28 de minute. Dar am mici de noapte, ratatata, mai mult nu se poate, ratatata. Când inima bate, ratatata, sună-mă că stau aproape, ratatata. Și cu ochii plate, ratatata, ratatata. Sau nebunișă. Și cu ochii plate, ratatata, na-na-na-na-na-na-na. Chiui. Mama, mă trebuie să votez. Ce proastă sunt. Eu am doar 108 stele, preferat. Dar am mici de noapte, ratatata, nu se poate, ratatata, în inima bate, ratata, sună-mă că stau aproape. Așa, deci, ia să vedem cine e pe locul 1. Da, nimeni nu e pe locul 1, ce se întâmplă? Păi, pentru că i-a luat eu asta 3 stele. O să eu să mă uit la film. Hai să ne uităm la film. Dura mici de noapte, ratatata. What? Ce asta? What? Sau nu, joc doar runda asta, atâta joc, că nu vreau să fac un videoclip de... Sau nu, joc 2 runde, da, joc 2 runde, da, joc doar 2 runde. White dress.
Stai că nu pot. Hai, bă, serios? Doamne, stați puțin. Whiter. White. Mă fac chelneriță. Că știu perfect în ce să mă îmbrac. Ok, să începem cu pielea. Nu mă, gata, m-am gândit. Mai bine joc eu 3 runde. Așa că sunt eu deșteaptă. Și vreau să nu joc 3 runde. Nu mă, tastatură, ce fugi de mine? Ok, stați puțin, mă bloc ei. Ok. Aha. Da. Unde e îmbrăcămintea de chelner? O să ne luăm această. Aceasta. Să luăm pe aceasta. Da. Și acum vreau să-mi iau o fustă. Wow. What? De ce să fiu toată neagră? Nu, bluza asta. Bluza asta. O vreau albă. Nici chiar așa. Patterns. Bă, nu-mi place. Nu-mi place. Ce să fac? Ce să fac că nu-mi place? Da, nu aș merge așa pe scenă. Care cum mai mult o să aleagă ospătar. Ce ospătar, mă? Că nu merge cu ospătar. O să jucăm 3 runde. Și zici, nu vreau eu să jucăm mult, pentru că eu mai am și de învățat. De-aia. Așa. Gata. Se vede, ruda, lasă. Le punem din nou curea ceva, dacă am pe aici. Eu sunt săracă și n-am VIP. Că n-am Robux. Caghete. O să ne luăm. Nie, că așa suntem. Nu suntem noi de-alea. Ăștia... Nu știu ce să zic. Nu prea știu eu. Mi-au culoarea pielii. În ce s-ar îmbrăca? O să-mi iau pe ăștia negri. O îmbrăcăminte foarte urâtă acum între mine. Ia. Devenit de stradă. Care nu poate să o pun, bă? Care nu? Adică nu poate fi pusă. Adică. Doamne. Nu merge, nu se poate așa ceva. Nu. What? Așa o țără mai pe negru. Așa. Nu prea se potrivește el, dar n-avem ce să facem. Da? N-avem ce să facem. Bun. Părul. O chelneriță să-l ține părul prins. Așa că ori o să-l facem plătit sau ori o coadă normală. Unde? Nu, pun părul plătit. Da, ce sunt eu? Bă, până acum arată bine dacă mă întrebați bine. Wow, vreau asta. Mămula asta. Asta îmi place mai mult. Eu mereu stau aici, mereu îmi place. Un machiaj simpluleț. Asta e perfect. Mi-e frică că o să pierd. Ui, Doamne. Oh my god, o să pierd. Vă zic eu că o să pierd. Facem total alb. Nu, o să ne facem ăsta alb. Hai, lasă așa. Hai, mă, că-i bine. Da, foarte bine. Îmi vine să mă dau capul de preț.
Trebuie și noi aici de chelnerism. Da, nimic. Nimic după cum se vede. Îmi trebuie și mie ceva. De unde? Poftim. Poftim, v-am băut și o puțin. V-am băut și o puțin din cocktail. Da, cred că asta e singura rundă. Da, asta o să fie singura rundă. Doamne! Waitress. Scriu și aici chelneriță. Năriță. Chelnerita, așa scriu. Ne băgăm și noi aici o poziție. Blasăm o să bag. Bloody Maria! Ce ziceam? Ce? Mamă, care era? Păi 28? Da. Stai! Ce proastă sunt, am uitat să dau. Asta e ultima rundă, dacă nu câștig asta e. Trebuie să închid filmarea pentru că după aia o să fac câte un vlog pe fiecare zi cu Stila Brierot, cu, nu știu, niște vloguri de sfaturi, cu 99. What? A ieșit? Ce șmeșcher! Pipi kiwi. Iar am uitat să votez. Asta e urât rău. N-am niciun sta. Așa. Ca să mă vine să dezopăcesc pe aia care... Hai să vedem cum arată. Bun, rău, bun. Bă. Da. Mă, șmecher, dar e prea sexy. Nu prea se potrivește atât de mult, nu prea. What? Urâtă cu spume. Urâtă rău. Iar a ieșit. Sau n-a ieșit. Nu vedem. Doamne, să mări și eu pe care pe locul 3. Bă, nu se poate. Da. Cam atât a fost și cu acest episod. Nu uitați de like, subscribe și clopoțel ca să primiți mesaje când să fiți anunțați când postez videoclipuri. Nu uitați de subscribe, că vreau să fac și o 50 de abonați ca să putem să facem și noi un live. Și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!